Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie tu să știi pentru următoarele 24 de ore din momentul în care vezi această citire. Hai să vedem așadar, te invit cu drag și pe Destiny, aplicația pe care îți poți întâlni sufletul pereche. Acum o poți descărca direct din magazin Play. Cei care aveți Android, aveți link în primul comentariu. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun, a început citirea. La baza pachetului avem 6 de cupe. 6 de cupe și 7 de cupe. Ei, e ca și cum cineva aici visează frumos la trecut. Da? Cineva este foarte prins aici pe sfera trecutului. De asemenea, mai văd și energia unei persoane care e posibil să fie mult mai copilăroasă din fire, mult mai emoțională din fire. Da? Tot 6 de cupe poate să reprezinte și faptul că ai o conexiune mult mai puternică cu un suflet pereche. Da? De asemenea, tot 6 de cupe poate să reprezinte și faptul că te afli într-o perioadă în care conexiunea ta cu cineva anume e foarte, foarte puternică, da? Dar văd aici că te gândești foarte mult la acest om. Hai să vedem. Pentru tine, în plan personal, avem 5-ul de bâte. Văd o perioadă de agitație, fie în casa ta, fie în cercul de prieteni, fie unii e ca și cum aveți aici o perioadă de agitație, dacă e să discutăm de prieteni, dacă e să discutăm de oamenii din jur, dar văd aici și o oarecare concurență. Următorul mesaj este 4 de spade. Da? Deci se pare că se așterne liniștea după acest conflict. De asemenea, văd și o perioadă de pauză, dar mai văd aici și faptul că unii dintre voi, repet, e ca și cum aflați niște vești din trecut sau aveți niște păreri de rău în legătură cu ceva ce s-a întâmplat. Hai să vedem despre ce este vorba. 5 de bâte. Și avem așa, cavalerul de cupe, 8 de spade. Cineva aici care e foarte obsedat, fie de ideea de control, fie este o persoană mai geloasă din fire. De asemenea, putem să discutăm și despre o persoană mai sensibilă, cineva care are un fel de obsesie, da, în dragoste. Cineva care nu poate să treacă peste această, luptă. Hai să vedem 4 de spade, ce spune. Cavalerul de bâte, 8 de bâte. Ei, aici văd eu niște vești foarte bune pe care le primești de la o persoană ușor grăbită. Este vorba despre o persoană ușor agitată, cineva care se mișcă, destul de rapid, poate chiar niște mesaje pe care le primești, niște e-mail-uri, apeluri telefonice, vești care apar și care cred eu că îți pot aduce liniștea. De asemenea, ce mai văd aici, e posibil să primești ceva care să te entuziasmeze, dar e ca și cum aștepți de mult timp un anumit gest din partea cuiva sau aștepți de mult timp ca ceva să se deblocheze și chiar acum e momentul în care lucrurile pot fi fix așa cum îți dorești tu. Mai văd și o invitație la dragoste pentru unii dintre voi. Uite, avem și 5-ul de spade, deci are legătură cu o nedreptate. Cineva care își urmărește interesul, cineva care profită de o anumită poziție în care se află. Hai să vedem ce spune acest oracol. Că e clar aici că mie mi-apare o luptă. Ei, e o persoană cu autoritate sau cineva cel puțin care își dorește să dețină autoritatea. Unii poate așteptați un răspuns de la cineva, poate un răspuns legat de acte și care ține de casă, poate este un răspuns oficial, poate are legătură cu niște reguli importante privind viața privată, dar mai văd, bineînțeles, și un om aici foarte stăpân pe sine, un om care, e în așteptare, da? Că stă și așteaptă.
Apoi avem determinare și ceva care se distruge. Se pare că cineva aici e foarte hotărât să distrugă un anumit lucru. Cineva e foarte hotărât să acționeze într-un anumit mod. Cineva e foarte hotărât aici să rezolve o anumită situație. Da? Deci e o persoană foarte hotărâtă, fie să renunțe la ceva, fie să închidă ceva. Uite, poate să fie și o întâlnire de dragoste care ți se propune. Ok, în continuare avem așa, 5-ul de spade, deci cineva care își urmărește interesul. 5-ul de spade poate să reprezinte și o persoană care e ceva mai revoltată din fire, poate din punct de vedere profesional, da? Ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine, ți se pare că cineva reacționează dur, ți se pare că cineva își urmărește prea mult interesul, cineva și-a depășit anumite limite. Și apoi avem diavolul, o conexiune cu un capricorn. Aici poate să fie și o discuție pe care o ai, fie cu o persoană suspusă, fie pentru unii dintre voi este vorba despre o hotărâre care ține și de bani, dar este clar aici că e posibil să intri în contact cu o persoană ușor mai toxică, da? E posibil să intri în contact cu o persoană ceva mai dură. Ia să vedem, 5-ul de spade, ce spune? Ei, 5-ul de spade a venit cu regele de cupe, o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Mai văd, bineînțeles, și o legătură foarte puternică pe care o poți avea cu un bărbat foarte sensibil, blând, răbdător, iubitor. Regele ăsta de cupe poate să reprezinte și o persoană care e mai ușor de influențat, dar și o persoană care, știu eu, fie încearcă să te învețe ceva, fie este o persoană care se află într-o etapă de învățare. Mai vreau un mesaj. 9 de bâte. 9 de bâte înseamnă, uite, și o persoană care simte nevoia să, nu știu, sau este teamă, da? Este o persoană temătoare, obosită, cineva care abia așteaptă să acționeze, da? Dar poate să fie și cineva care pur și simplu e la limită. E ca și cum nu mai poate accepta această nedreptate. Și avem așa. Diavolul a venit clarificat cu 9 de cupe și 6 de bâte. Deci este clar aici o victorie. Da? O victorie pe care tu o poți obține. Fie este o victorie care ține de o sumă de bani, poate este o victorie care ține de o colaborare, de o discuție importantă. Zece de spade. Are legătură cu un sfârșit, adică ceva se finalizează aici, da? Ceva se închide. 4 de bâte, 4 de cupe și moartea, da? Deci e o victorie aici, e o realizare, dar poate avea legătură și cu sfârșitul acestei perioade de nedreptate. Hai să vedem ce zice acest oracol. Oracolul vorbește așa, despre plăcere și unitate. Aici e posibil ca din punct de vedere profesional sau financiar, fie să ai parte de o realizare, de o bucurie în legătură cu ceva ce ție îți place foarte mult, sau este vorba despre o realizare, o bucurie în legătură cu o colaborare, sau este vorba despre o realizare care ține de ideea aceasta de a lucra împreună. Pentru unii, poate, știu eu, viața privată începe să fie intersectată așa cu cea profesională. Uite, pentru unii poate să fie și o descoperire pe care o faceți. Da? Descoperiți că cineva vă poate ajuta sau descoperiți că aveți parte de o susținere dintr-un anumit punct de vedere.
Hai să vedem în continuare care e surpriza. Surpriza e temperanța și cu judecata. Ai o legătură cu zodia săgetător. Aici surpriza are legătură cu faptul că reușești să clarifici o neînțelegere sau surpriza are legătură cu o negociere. Pentru unii poate să fie și o împăcare, cineva care vrea să se împace, dar este și cineva care are multe lucruri de spus, multe lucruri care s-au adunat, multe lucruri care sunt acolo de mult timp prezente. Și avem așa. Hai să vedem ce-i cu temperanța. Asul de bâte, împăratul, o conexiune cu zodia berbec. Surpriza are legătură cu un bărbat puternic din viața ta. Fie este un șef, fie este o persoană importantă din familie, partenerul sau o persoană importantă în general din jurul tău. Da? O persoană cu autoritate. Poate să fie și un prieten foarte puternic, da? Care vine, uite, și îți dă niște vești. Veștile astea văd eu că îți pot aduce foarte multă liniște. Hai să vedem. Judecat. E o discuție așa mai dură. Avem soarele și asul de spade. O legătură cu zodia leu. Aici poate să fie, uite, o decizie oficială care se ia. Este o decizie care, uite, poate să țină de un succes pe care l-ai. Unii e posibil să deveniți mult mai vizibili, da? E posibil să deveniți mult mai siguri pe voi, mult mai deschiși la minte. Și avem regina de monede, 3 de bâte. Deci poate, uite, dacă ești femeie, este vorba despre o realizare pentru sufletul tău. Mai vreau un mesaj. Și avem așa. 8-ul de cupe. Ei, surpriza are legătură că cineva, nu știu, e dispus să ierte sau cineva e dispus să dea la pace. Cineva e dispus să renunțe la un anumit lucru. Șapte de cupe. Multe opțiuni care apar. 7 de cupe poate să reprezinte și faptul că cineva se trezește la realitate în legătură cu niște iluzii pe care și le-a făcut. Dar în alte cazuri, văd eu că surpriza are legătură cu o clarificare printr-o discuție. Mai vreau un mesaj. Aici se pare că vei primi un răspuns pozitiv și că da, ai încredere în intuiția ta, deci primești un răspuns pozitiv și avem deschidere, fii deschis să primești ghidare divină în relațiile tale. Se pare că aici se întâmplă un eveniment care te ajută să te pui pe drumul tău sau să pui această relație. Poate fi o relație, repet, de prietenie sau o relație de colegialitate, dar poate cineva de la muncă. Ți se spune totuși să fii puțin atent sau atentă sau să pășești cu grijă. De asemenea, mai avem așa, gândește-te la un moment special care ți-a adus ție și partenerului tău un moment de bucurie. Deci avem și acest aspect. Hai să vedem ce zice oracolul ăsta de dragoste. În legătură cu surpriza. Ei, dragilor, să știți că surpriza pentru unii dintre voi are legătură cu partea personală. Uite, avem așa. Mi-aș fi dorit să fiu în întregime onest sau sincer cu tine. Ei, deci cineva aici care regretă cu siguranță faptul că nu a fost sincer, faptul că nu a fost corect. Mai vreau un mesaj. De ce merit pe cineva ca tine? Da. Deci, cineva aici care totuși își pune niște întrebări. Dar, repet, poate să fie cineva care e din trecut.
Cineva care zice că îl doare foarte mult sau o doare foarte mult. Mai vreau un mesaj. Este clar aici o discuție foarte tranșantă. Și că căldura dintre noi este foarte intensă. Da? Deci poate să fie cineva care se simte atras sau cineva care simte că un anumit aspect a atins niște cote maxime. Și cineva care spune că se simte pierdut, cineva care spune că nu are o viață fericită. Hai să vedem mesaj. Avem așa, te vreau, sacralitate pură, dar atenție că avem așa, zodia Capricorn, maturitate, muncă, deci e cineva care își dorește fie să colaboreze cu tine, fie să lucreze cu tine, fie este despre a face niște lucruri practice împreună. În unele cazuri poate să fie vorba aici și despre o oficializare a unei relații. Avem inițiala Q cu mesajul surpriză, deci aici se pare că veți avea parte de o surpriză. Apoi avem luna octombrie, numărul 10, zodia Balanță, zodia Scorpion, un bărbat în vârstă. Mai vreau un mesaj. Avem așa, o casă străină, elementul foc, diferit, cifra 9, iar apoi avem căsătorie, familie, zodia Rac. Deci aici poate să fie vorba despre o situație diferită, da? Care fie are legătură cu o colaborare, fie are legătură, repet, cu o relație, dar eu cred că e vorba și de un loc străin. Da? Avem așa, zodia Săgetător, o curiozitate plăcută, noutăți plăcute, elementul aer, iar apoi avem direct inițiala D. Deci e posibil aici ca cineva să-ți dea niște vești extraordinar de bune. Da? Sunt vești extrem de puternice. Și poate să fie, uite, și un adevăr pe care îl afli. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.